oameni buni, iată-ne la următorul episod. Se pare că astăzi vom juca Minecraft cu un prieten de-al meu, Dani. Zic și numele lui de scenă, Dani Gaming Ro. Și vom juca modul Survivor Games pe un server care o să-l las în descriere. Facem reclama serverul. Da. Așa, ce mapă jucăm, Dani? Stai. Hai cu mapa 5. Mapa 5. Da. Pac, dăm prima. Hai să lângă tine. Și ți-ar skin-ul. Asta te duc cu skin-ul. Skin-ul meu de pădurar voinic. Da. Da. Ce mă dau? Da. Mergem acest tot sau? Eu zic să nu mergi direct la Să alea. mergem, eu mă duc. Să nu mergem direct la alea de jos, să te duci la alea de sus. Eu mă duc peste tot. Da, pe ele Nicăieri. Da. Partea cea mai nașpa din câte am observat eu, avem hackeri. Foarte mulți hackeri. Nu stres. Da, adică e enervant, da. A, mai stai mult. 15 secunde. Perfect. 15 secunde. Bă, cum e focul? Atât fac de ce e focul acolo. Nu știu. E fix în fața mea. Eu mă duc direct la scări, deci n-am treabă. Nu, bine, atunci le iau pe fața ta. Ia-l mă tu, bă. Dă-te mă, băi, m-a dat. Bă, te-ai pus tu pe ce și n-am vrut să deschid. Pantaloni. Aici mâncare. A luat ăla tot, de ce? No! Haide. A dă cu sabia mea. Prostești, bă. Au. Hai, fugi. M-a omorât. Ești pe mine. De ce m-a omorât? De ce ai murit, bă? Da. Ești prost. Unde mă, frate, a venit? Nu vol așa, da cu sabia mea. Da, nu-i bai. Alex nu poartă pica. Că nu-i prea bine, nu? Vezi aici în casa asta să nu fie ceva. Mă uit și eu pe aici să-mi fie cineva pe aici, nu contează gesturile. Mă, că nu-i nimic, că m-am uitat eu. Lasă. Eu sunt, să nu... What? Cred că e o trapă ceva. Da, nu știu modul ăsta. Du-te la următor. Mă, Ce gardul? gata? Am fost cineva aici, bă. Da? Poate încă e. N-a fost nimic. Uite sus, ia sus. Rog. Mă duc eu sus să vedem dacă e ceva. Un chest aici. Da, cred că a fost cineva aici. Unde? Pe unde era tot sus, mă? Hai, o să... Uite și... What? Băi, da, Chiori ești. Ce scară, mă? Mă, că e o scară. Unde? Uite-o, frate, te duci în stânga. Aoleu, ce scară au pus ăștia, bă. Da, știu. Bă, ți-ar parcurul. Ce parcurs, bă? Nu pot să mă urc pe ea. Bă, ești neum. Gata, am urcat. Păi nu trebuia să urci pe acolo. Ba, da. Era pe lângă de E ăla. gol ăsta, bă, de ce mi-a dus aici. Bine, vezi cum mai sunt astea, cred. Ți-am zis că am fost de aici. Bă, cine a dat foc aici, mă? Nu știu. A fost cineva aici, mă. Uite unde ne duci. A, uite, bă, am găsit. Bă, e unul sub tine acum. Cine, mă? E unul sub tine acum. A, să mor. Bă, vezi că mai e un chest. Putem... A, zogă, fug. Fugi. Vine, bă, vine, Jigos. Bă, aici, nu? Am și o armură de aia. E bine, te privezi într-o perspectivă de sus. E sus? Da, de sus. Îmi sper dacă vine ceva în spate atunci. Păi, mă uit. Dacă găsesc și eu două bețe, mă să-mi fac cu sabi. Uite Un chest. E gol. Și Jigos. Da. Bă, mai e unul în spatele tău. Faci că e unul și aici. Aoleu, sunt doi. Toarce-te, bă, mă. Bă, vine pe tine. Se bat între ei acum. Fugi, bă. Fugi, bă. Fugi, bă. Acum. Hai că se bat între ei. Vreau să văd cine câștigă. Unul fuge după el. S-a luat în altă parte? Da. Ce trebuie? Știu. Hai că vin după tine. Dacă te mai găsesc. O, că nu-ți dă parte, că am stat pe loc. Oricum dădeam de la și veneam direct la tine. Ok. Vezi că ai un crafting table jos și un chest. Am văzut, dar n-am bețe. Unde e chestul? Am găsit și o sabie de gold. Și două de lemn. Hai, ne până. Dăm și mie.
pica aia de gold. Gold. Nu cred. Mă rog, haide. Unde? Nu știu. Bă, e un crafting table. Bă, poți să sparg ăsta? Să le după mine? Cred că da. Nu pot. Ce urât. Făceam și o sabie. Opa, făceam și o sabie de aia. Mai târziu. Băi, de-aia sparge aici unde e ăsta. Ce? Sparg, mă. Nu acolo, mă. Pe altceva nu poți să spargi decât ala. Păi da, dar erau niște frunze gen într-o groapă și credeam că e un ce. Ia să vedem pe aici, pe lângă frunul ăsta. Nimic. Aici poți să intru, bă. O bune. Uite. Bă, ești nebun. Cred că e un bug ceva. Deci cred că mi-am descoperit ceva. Nu, mă, cred că e așa e. Bă, eu nu cred. Ia să vedem ce e de partea cealaltă. Bă, mai am până ajung acolo. Ce ai făcut, mai se termină lumea. Aici nu e nimic. Adică nici chesturi, nimic. Iarbă verde. Bă, era să cad. Nu sunt chesturi pe aici? Nu, Și am venit ca plus pe aici? normal. Dar normal, cum seama că n-ar fi trebuit să fie asta aici. Păi, aia am zis și eu, deci uitați bugul. Pe Ce? unde intram? Aici mă pun bug. Bă, pe unde intram? Nu știu. Pe aici. Aici. Uitați bugul, deci îl vedeți, da? Deci aici, Serverul tău! uitați, casă, nu știu ce, bug, merge. Mă, lasă-mă să caut chesturi, că n-am nimic. N-ai nimic, ești gol? Uite, am găsit. Bă, de ce-i făcut aici? Am fost unii pe aici, bă. Nu ți-i bat. Uite încă un chest aici lângă perete. Lângă perete, bă. Care perete? Pe perete. Ah, la la ce n-am ce. Păi și uite-te, poate nu l-a luat. La mă, ce. Uite un chest. În nicăieri. La orașul ciudății. Uite pe unul aici, mă să-l bat. Unde? Are sabie de aer în jegul să văd. Păi fugi. O, fug pe-l bat. Aia asta e, mă arătă, mă. Da, Te bat, mă, ce-ai? Meci de box. Păi da, de ele fura aia. Da foc, bă, dar m-au omorât Nu-i jegul sul. problemă. Haide. Stai că moare și el, prost. Stai că o să moare și el. Păi și ce, te bucur că moare? Nu știu așa. Uite, avea și încetat. Hai, mă. N-am murit, mă, jegul sul. Hai mapa Mă, 7. n-am ieșit. Repede. Care mapă? 7. Unde mapa 7? 7, repede. Aha. Equal. Încep. Equal, repede, 5 secunde. A intrat, bravo. Bă, n-am pornit startul, adică n-am prins startul. Oh, am luat și ender. Mi-a luat ender pearl din inventar, what the fuck? Bă, eu am luat sabie și cu botoșii. Și am luat sabie, dar mi-a furat ender pearl din inventar. Botoșii, bă, ce Unde ești, mă? Aici. Tu ești ăsta care stai acolo? Ce? Nu ești ăsta. Îl bă pe ăsta atunci. Și eu dau un pun acum. Ei, l-am omorât. L-am omorât pe ăsta. Și eu l-am omorât pe unul. Unde ești? Hai, mă. Hai, ăsta sunt eu, hai. Bă, am luat un ender pearl și mi-a furat unul din inventar. Hai, bă, trecem cu aia, pe aia vine aia să dau în tine. Stai, mă, ce m-am sabie, ce? Păi aia avea tu sabie, dar îți dai seama că nu sunt singuri. Care avea. Aici sigur un chest pe undeva. Cu mașina asta. Ca să fac ăștia mereu. Oh, uite-l, uite-l, au. Cine, mă? Bam. Uite-i pe doi, bă, vino încoa. Pe unul l-am omorât, unul fuge. Vino, bă, încoa că să-l În grom. spatele tău, bă. Vino, hai după ăsta, că n-are scăpare. Nu. N-are. Mă alerg, nu vezi. Ia uite, am mai dat, doamne. L-am omorât. Fugi, bă, Mai e unul aici. fugi, nu Daniel. Ce să nu dau unii? Hai, mă, să dăm, că suntem doi. Hai, eu dau un mai... Bă, stai, m-am omorât, eu. Hai, L-am omorât. păi și mă, eu nu mă omor pe mine. Pleacă de aici. Pleacă, bă, de aici. Numai mine a dat jegos. Asta e? Ăsta ți-a luat Ender Pearl-ul, mă, atunci. Pe ce gostul să ce zic? O, uite, e și fără aer în acolo, jos. Da, și văd, Din cauza mea. aruncăm astea. Și Uite cât aer nu are, bă! Păi avem și de la tine și de la ăla. Hai, Ia-ți pe arcul, bă, de ce arunci mă mereu arcurile, mă? unde? Am Dar ai aruncat arcul, că am vrut să... Pe bune? Hai, lasă-l. A, uite, bă. Hai, du-te Ce? pe aici. Ce? Mamă, dar ce ochi format am. Arc, na, uite, vezi, am găsit arc. Și mărul. Și bișcuicii. Bă, ești nebun, mai am o viață. Îmi mănâncă, prostule. Păi am un covo, bă, deșteptule. Uite aici, niște pantaloni încantați. Unde? Încoa. Păi În unde? partea ta, în spate, la zidul ăsta. Aici? Da, nu sunt încantat, dar oricum sunt mai șmecheri decât aia. Ba da, sunt. Da, sunt mai șmecher.
Opa, o Ia. scară. Uite o scară, bă. O Hai. doamnă scară. Bam, Nu mai- bam, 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 bam. Mă simt ca un constructor. Ce este? O, da să-mi fulge. Uite în chest, bă. Da, mă, știu, unde? Unde ești tu asta? Ah, mergi încoa, mergi de. Drept? Da. În partea asta, în dreapta. În dreapta, în stânga. Aha. Aici. Aici. O, sabie de iron. Bun. Hai că am mai văzut un camarad pe aici. Ah, de ce mă? Păi aia fac. Ce fac eu? Scar... Uite un sus, uite unul sus, bă. Ia taci. L-ai văzut pe ăla sus? Nu. A căzut, din încoa. Unde? Bă, a căzut ăla aici. Ah, uite. E deasupra ta. Stai așa. Uite, mă, fix aici deasupra. A murit. A căzut ca prost. Vezi că e un net. Uite, mamă, vezi că are ăsta aici, diamant. Unde? Unde-i tu, sunt prostule? Eu sunt ăla ce mă, unde mai... Vină, mă, încoa. Unde încoa? Acolo, așa. Gata, îl văd. Ender Am chest. murit ca prostul. Păi A, uite, ai un diamant aici. uh, Uite, e o scară aici. Pe acolo e. ce știi, aruncăm. Bă, am aruncat săgețile. Ia, mă, săgeți de prost. Hai, mă, Uite, tu vlești, bă. Dai mă încăcat că am găsit. Dar vină, mă, pe aici, mă cobor acolo jos. Ba, nu mă măsui. A, vezi, te puși mai sus. I-a luat ăla tot după sus, bă, că era sus de tot. Da? Și-a căzut, fraier. Păi da. Poate ca și tu ca prostul. Eu nu cabă ce Ne mă dus ca o chesturi. Aia, las. Mai da, dă gol tu. Ți-ar rușine. Ți-ar fi rușine. Mă rog în apă, bă. Hai că eu cobor. Coboară, că eu sar direct. Păi tu, da, eu nu pot. Acum nici scara nu mai ține cum. Mamă, fix acolo unde a căzut ăla. Aoleu. Da. Pe unde ai venit, mă? Sunt la o mașină. Pe și pe unde ai căzut? V-am luat-o pe scară, n-am. Bă, tu ai văzut chestul ăla de acolo, nu? Ce? Ai văzut chestul ăla, nu? Ce? Ăsta, în spatele tău. Unde te duci, mă? Ia stai, mă. Te-ai urcat în mașina aia unde? Da, vreau să mă bag în mașină. Nici mă de acolo. Pleacă, bă, uite un chest. Ai gol. Pornim? Ce pare? Uite, cu netherrack mașina a făcut tot. Da, măi, frumos. Da, De ce să ne căcăm pe ăla? este mașină. Hai, mă, vii. Unde, mă, în mașină? Hai, vină și caut ce fac aici. Ia stai, mă, să mă sui și pe o mașină. Te gândi nimic. Aia, nu merge. Uite chest. Bă, da, de ce am eu două arcuri și o sabie de lemn? Nu știu. Hai, mă, pe insula aia. Mare. Care că sunt multe? Dacă tu ai rămas acolo, te duci și eu. Sunt pe la mașină. Na, te duci în partea, dar hai pe acolo. De ce te uși toate mașinile? Păi poate sunt chesturi. Și nu poate, sunt sigur. Da, mă, că iau ăștia tot din ele. Da, că ești full iron, ce mai vrei? Păi ce, că și pe asta dai să mă... Ai bețe? Ai Ia, bețe? dispenser. Ce face, frate, dispenserul? Ai bețe, bă? Da, Și ai un diamant, nu? da. Vezi că mai găsești unul să faci o sabie de diamant. Dispenser, mă, ce face? Nu știu. Deci... Uite în chest, vină încoa. Înapoi. Nu te mai duci încolo. L-am Sări luat aici pe în ăla, apă. mă. Sări în apă aici. Aici, pe aici? Nu, bă, ai coa, bă. Pe aici, nu? Vină, mă, încoa, prostul. Pe aici, nu? Spate, bă, în spate. Unde ai venit, mă? Păi l-am luat, mă, chestul ăla deja. Din apă? Care din apă? Nu te duci, mă. Ia un Uite. chest în apă. În partea aia, așa. Nu acolo, mă, Așa, vină. nu? Uite-te, urcă-te pe asta. Pe asta, a? Ai văzut să ieși în apă? Da, da. Aaaa. Mă mânca mai în față decât tine. Oh, lui, cât de adâncă e, bă. Da, bă, știu. Hop. Uite, fix lângă chest am ajuns. Hai. Păi n-are, bă, nimic. Ai văzut? Bă, dar noi cum ieșim de aici? Bă, asta aș vrea și eu să știu. Gata, eu am văzut. Am văzut și eu. Dar eu iau pe aici să vedem ce poate Eu mor în vaporul ăsta. Păi și eu tot în ăla mă suie. Uite și cu scăriță frumos. Ce mă, că mă usui pe asta și sar direct. Dacă pot, nu pot.
Tinte bază. Opa, e unul aici. Bă, tu ai avut chest? Ah, nu chest. L-ai bătut? Nu, acum. E bate-l. Sabie de diamond. Oh! Are să vine Diamond? Da. Bate-l, mă, pe profesor. Ba, mă, m-a omorât. Da, mă, dacă îl băteai, mai rămâneai tu cu încă Dar doi. era el full diamond. Nu era fără iron. Full iron și cu sabie de Sabie. diamond. Păi aia a făcut toate șmecherii. Hai, mai facem unul. Da. Haide, mapa 6. Am că mișto. 6, bă. Oh, e frumoasă cu mașini. Asta e goală, bă. N-are bă nimic, trece aici cu Da, faci, ce faci, mă, asta goală găsești, mă. E și noapte. La mine easy. Cum să fii, La mă? mine easy. Glumesc, mă. Uite, vezi că se strânge lumea. Da, 4 playeri. Câți coins ai, mă? Nu știu, 0. Ai 0? Nu, am 320. Mamă, am 610. Câte Mai kill-uri dăm. ai? Câte kill-uri ai? 72. Și eu am 23. Nu, am 7, bă. Am câte ai jucat pe lângă mine. Câte win-uri ai? 0. Unde sunt eu win-urile? Sunt după coins, mă. A, 1. 1? Da. Și eu tot 1. Bă, mergem la chesturi jos, bam, iei tot. Le-au eu tot, da, exact. Iei tot, adică dacă găsești sabie, iei, dacă găsești orice. Bă, câte secunde mai sunt, că e 28. chat. Mai nevoie. 28. Bă, e frumoasă mapa, ia uite. Premiul, leți, ia uite. Da, mai zăpăci cu mapa asta. Da, dar mie îmi place așa aici. Nici lângă mine, plac. Uite cum sare ăla pe lângă aia. Hai, 10. 9, numără bă cu mine. 8, Nu mă, că e abia 10, mă. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Sabie, cască. Gata, mă, hai. Gata, mă, eu m-am echipat calbă și sabie de mijloc și Sabie de mijloc. sabie de mijloc. Bravo. Unde te-ai dus, mă? De ce stai pe loc, mă? Gata, uite, da, stau pe loc, ia uite. Da, ia uite la mine. Hai pe aici. Ce? Bravo. Hai că e bine așa. E bine de tot. E un prost. Îl Hai după pescuiesc. el, hai după Îl el. pescuiesc, mă. Trage-l după tine, uite și aici. Ce Îl este? pescuiesc, mă, bă. Să pescuiește-l. Și îl tragi în coaș și eu dau în el. Hai. Hai. Asta, mă, că e prost. Hai, mă. Hai, ca și ei facem manevra. Hai că el crede că a scăpat, dar eu nu scap așa de ușor. Bam. Te-ai prins, mă? Da, mort, hai, vină încoa. Ia, vină încoa să-ți dau și ție. Dă-mă sabie sau ceva. Ia-ți ăștia și sabia lui. Și acum vreau sabie. Nu vrei de gold? Ce? Sabie? Da. Nu. Bine, iau. Haide, mă, dă Uite, acolo e, uite mă, ce bătânule vezi. Nu. Uite, sabie de iron. Și pantaloni. Ai luat repede pantaloni. Dar am stat o grămadă după tine. Ai luat sabie de aeran? Ce? Ai luat sabie de aeran tu? Da. Ia mă și eu. Uite, bă, diamant aici. A, nu, e de stone asta, bă, nu e de aeran. Eu de iron am. Na, tu, i-am de stone. Și E bună și asta. Și Ce? eu tot de stone am. Am găsit chestul ăla, ai văzut? Ce le-am chestul ăla? Unde te-ai dus? L-am luat, bă. Hai să spargem dovle să ne suim la ăla de sus. Mai e unul? Da, mai e unul. Deci, vedeți, când sparge dovleci și să-i luăm. Mai, bă, mai fura ideile și... Da, și, bă, să știi și... Nu știu și... Îți dai seama că știu și... Oare, uite încă un chest. What the fuck? Bețe și bețe. Ai găsit bețe? Două. E, ai diamond? Și am un diamond. A, mai găsit și pe unul, faci și sabie de diamond. Da, dar îmi trebuie mâncare, că n-am. Am două bucăți de carne nefăcută. Dă și mie unul. Nefăcută, uite un chest. Am găsit o sabie și pantalon. Și un copac. Bă, am mai găsit eu un chest aici sub mașină. Bă, de ce ai Am găsit un găsit un copac diamond. survival games? Am găsit un diamond, am mai găsit un diamond. Da? Da. Pe ai înapoi la spawn. De ce? Nu, mă, găsim noi pe drum. A, să fac sabie, mă. Treci, bă, încoace de îndovleci. O, am găsit. Uite aici încă un chest. A, are doar o armură de-aia în mijloc. Dă-mă mie dovleci. Nu te Ce tu vrei și o grămadă? Vino, bă, la avion aici. Stai mă puțin. Am Că că rămân și fără mâncare și nu luăm nici chestul ăla de sus de acolo. Mă găsit pe aici. Unde ești? Sunt la avioane. Care avioane? Ai, frate, unde ne-am bătut noi, eu cu ăla atunci? La avioane. A, astea sunt aici. Care zboară. Uite, mă, uite, dovleți aici. Unde ești, mă? Par dovleți. A? Par dovleți. Vino, mă, de unde ai luat tu chesturile alea la avioane? M-am dus într-o casă, mă. Bă, nu
n-am văzut așa. Hai, pă, vin. Noroc că am mai găsit eu niște dovleci. Vin, mă, unde ești? Și niște pepeni. Pepene, pepene. Hai că bălești. Îți pepene. Hai că mai îmi dai și mie viață dacă nu. Ok, du-ți-o. Hai că bălești. M-am dus să iau dovlești până ai venit tu. Bă, cum să găsești un copac de plantat în Survival Games? Nu înțeleg. Încă un diamond, am 3 diamonduri. Ia, mă, să faci sabie. Hai, unde ești? Nu știu. Ha, nu mai ești la avioane. Păi sunt avioane. Ești la elicopter? Ăla după jos? Nu, am zis că sunt avioane, tu mergi la avioane. Bine, vin la elicopterul ăla. Helicopter la pe unde mai e? Hai, frate, Zucat. Sau e un copac ăla? te înjuram deja. Nu, e un copac. A, uite, pepene. Știi măcar să vii la spawn? Nu. Ia, păi vezi. Hai să mergem spate. Te n-ai zis, bă, că nu știi. Am găsit. Pe unde am venit? Pe pădure? Ce? Da, Nu mai știu. da, eram eu sigur. Dar nu Haide, știu. mă, hai, mergem așa, mă. Uite iar pepene. Bă, dar eu nu pot să mă sui pe scară aici. Hai, mă, mergem spawn sau nu? Da, hai. Că eu vin acolo acum. Eu văd un pepene. Uite un Am- punct. Da, la de pe. Am 18 pepene. Da? Și eu am 6. Eu am și mâncat din ei. Da, bine, mă, și mănânc. Și eu n-am mâncat ce crezi. Uite, am găsit un chest. Am găsit o armură de diamond. Da, Bețe, am diamond. găsit 2 bețe, bă. Da. Păi și eu am bețe, mă, am 4 bețe. Armură de diamond, de hai. Armura de diamond, auzi. Mai trebuie și mie o cască și... Păi eu deja sunt ceva la spawn acum. Sunt la spawn, de fapt. What? Ce, mă? Oh, what the fuck, unde e spawn? Asta e. În ce parte de la tot de la avioane? Ce coordonate ai, mă, că vin pe cod? Pepeni, 60... Stai. Stai să mă duc direct la ale. Am ajuns de elicopter, bă. Bă, uite unul aici, taci din gură. Nimic nu zici. Aoleu, sunt 2 și are sabie de diamond. Am ajuns la elicopter. M-a omorât. Că n-ai fost tu, desigur. Eu de ce trebuie să fac? Am ajuns la elicopter. Ai ajuns în... Aoleu. Bine, mă, acum ai ajuns la elicopter. Hai, Păi de du-te ce în vrei, față. bă? Păi da, până ai venit tu, de ce ai plecat de lângă mine? Mi-ai zis să merg la avioane, am fost la avioane. Hai, acum trece acolo. Am cu spawn? Da, mine m-a omorât deja. Eu mor pleacă să iau diamond. Păi dacă are deja... De ce? Păi stai, mă, are 3 diamonduri de la mine. Și cred că mai avea el, că avea sabie de diamond. Unde? Vino Da. ca să te omor. Hai, hai, fu și bădăi în ei, hai. Hai, mă, Am. păi du-te. Iau 14 dintre copaci, uite, bam, bam. Mamă, n-ai direcția copacului. Hai, Ce mai ce spawn? normal. Ok. Nu e aici, e mai în stânga, da, aici e. E mai în față. Vezi că erau 2, erau... Uite unde e avionul ăla, e. Elicopter. Ți era avionul. E, și aici erau, enchantau băieții. Enchantau, construiau. Erau aici la crafting table. Dacă aveam și diamantele tale acum. Că și eu, dacă... Uite, bă, vezi că vine. Mamă, te-am Am ce jegos, bă. omorât? Acum am mort. E da foc. A intrat în aia de foc. Ah! Te-am omorât. Am vrut să fug, dar nu mai puteam. Dar are și cască de diamond, jegos. Da, nu ți-am zis că a făcut de la mine. E, cam asta a fost și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like. Dacă vreți să mai mă vedeți făcând episoade, dați subscribe. Eu sunt Alex. Alături de mine se află prietenul meu Dani. Și cam asta va fi episodul.